Salutare prieteni, salut toți prietenii mei de pe YouTube și rog să se aboneze pe contul meu de YouTube Cristi Marin de la Strehaia. Aș vrea să vorbesc despre Alin, nu foarte mult, pentru că nu prea am ce să vorbesc despre Alin, doar că din câte știu eu și din câte mi-a spus el, îi place de Mariana Mănculescu, de fosta mea iubită, ceea ce nu mi se pare normal, pentru că dacă te dai că ești prieten cu mine, nu trebuie să ai de-a face cu persoanele cu care am avut eu, nu? Mi-a umblat în telefon, pe ascuns, mi-a spus că ai fantezii ascunse cu Mariana Mănculescu, că îți plac femeile în vârstă, ți-am spus că are 53 de ani și ai spus, o, putea să aibă și 60, că ție îți plac femeile cu experiență, femeile mature. Și vreau să știe și Mihai Ratache ceea ce s-a întâmplat acolo, în Strehaia, da? Și, de fapt, mesajul este pentru Mihai Ratache. Să vadă și ea cu cine trăiește în momentul acesta, da? Mă nebuneai cu Mariana, dă-mi și mie numărul Mariana Mănculescu, ai căutat-o pe site-ul acela de matrimoniale. La un moment dat vorbeai la telefon ore în șir. Eu spun că vorbeai cu ea, că i-am auzit vocea și are o voce inconfundabilă. Adică mi-am dat seama că vorbești cu Mariana, dar te-a lăsat așa, nu-i frumos, știi? Nu-i frumos. Eu nu m-am băgat peste amanta ta, Mihai Ratache, da? Eu, până la urmă, e amanta, nu trebuie să se supere, da? Și eu n-am nimic cu Mihai Ratache, chiar o respect. Dar asta e, ai umbli cu Mihaela. Dar de fapt, e că Mihaela umblă cu tine, că mâine pe mine o să-ți dea și ție papuci, pentru că o să vadă cu cine are de-a face, da? Și în legătură cu filmulețele care le-ai făcut tu, pe ascuns, nu știu ce, hai să fim serioși, că știam că mă filmez, da? A făcut la Caterin, că te-am lăsat să văd până unde ai de când să mergi, da? Că până la urmă, eu sunt înregistratorul șef, asta nu știi tu. E cum să te-am eu cu ușa deschisă să mă urmărești tu și nu știu ce și pe dincolo, hai să fim serioși, da? Și plus de asta eram prin cameră, pe la Leo, n-aveam ce să caut și nu știu. Am făcut la mișto totul, a fost la mișto, da? Dacă mă sună și un telefon acum. Oate, mă sună Alin, o să-l las în pace, că nu... N-am timp de el acum. Te-ai dovedit a fi un nesuferit și... Am crezut că e ceva de capul tău, dar de fapt nu este. Și înregistrarea aia care am făcut eu cu Albina a fost doar așa, ca să vă induc pe voi în eroare, că de fapt nu căutam eu ceea ce am spus până acum și de fapt scopul meu era altul. Și dacă vrei să faci denunț la poliție, cum te învață pe tine fanii, că tu ai fani, tu ești cântăreț, tu ești cel mai mare cântăreț de manele, de ce ești tu? De muzică populară, de ce ești tu Alin, ia zi tu. Oricum ești nesuferit, am văzut că ai vorbit foarte urât la adresa mea, că spune lui Anca că este psihopat, Anca a aprobat, adică voi aveți vorbe la voi, să vorbiți despre mine, să mă faceți în toate cele, da? Eu nu am voie, nu? Stai puțin, că urmează acum tsunami, hai să vezi tu, am plângere la poliție și hai să vezi tu ce o să fie, ce o să iasă. O să plecați din curtea mea, de la palatul meu, da? Habar n-aveți ce se întâmplă acolo și când pâine pe mine, cărel poteca tu și Anca, da? Nu-i de voi acolo, înțelegi? Așa că nu te mai crede tu cel mai mare paparazzo, că știam tot timpul că mă filmez, stai liniștit. Am făcut la mișto și aia, că căutam încărcătorul, ce să caut în dulapul tău, că e sărăcie acolo, nu era nimic, stai liniștit, da? Azi o să vedeți voi mai multe zilele care urmează și o să ai o mare surpriză cât de curând, da? Asta e, am crezut că ești prietenul meu, te-am încercat, am văzut până unde ai de gând să mergi. Asta e. Să se supere Leo, dar nu mă interesează, că Leo oricum are cea mai mare încredere în mine, îl doare că ești copilul lui, că faci lucruri necurate. Asta e. N-avem ce să facem, mergem mai departe. Rămâi acolo o perioadă lungă de tot la Pitești, fără revelionul următor tot la Pitești și de Crăciun. O să mai fii tu la Strehaia să faci tu ce vrei tu pe acolo, prin curte pe la mine, da? Afară cu toții. O să rămân decât eu cu Leo și cine mai vrem noi, patroana, în primul rând, da? Așa că vedeți-vă de treburile voastre și lăsați-mă pe mine, că știu eu mai multe. Și
Spune-i, Mihaela, ce aveai de gând cu Moculeasca, da? Spune-i, că m-ai zăpăcit. În fiecare zi, Moculeasca sus, Moculeasca jos. Îți place Moculeasca? Ce vrei? Vrei să devii mult mai cunoscut? Sau ce vrei? Să te folosești de ea? Sau ce? Hm? Te-ai îndrăgostit de ea și nu mai poți? Ia zi tu. De fapt, poți să-i răspunzi Mihaela, că o să vadă acest filmuleț, o să-l pun pe contul meu de YouTube, pe Cristi Marin de la Strehaia. Și vă rog să vă abonați cât mai mulți, pentru că nici nu știți ce pierdeți. O să pun multe, multe, multe bombe din tot ceea ce s-a întâmplat la Strehaia și ce o să se întâmple. O să vină și surprize mari. Tu du-te la poliție, fă-mi denunț. Nu știu de ce mi-e face, pentru că nu are nicio logică, nu am nicio frică. Din contră, mă faci să pun filmulețe mult mai multe decât crezi tu că am. Să nu cumva să apar și pe la baie, pe acolo, undeva pe un site. Ai grijă, eu atâta spun. Înțelegi? Și ce voiam să mai zic, am văzut filmarea voastră de la Mihaela Tache, de pe YouTube, în care tu mințeai cu nerușinare, că nu știu ce întrebări erau acolo, că dacă înșelat-o pe posta, nu știu cum, bla bla, oricum mi-a căzut fisa și mi-a dat seama că gândul tău era departe, la Mariana Moculescu, da? Recunoaște, poți să recunoști. Uite, îți dau dreptul la replică, să văd și eu ce replică poți să ai tu, da? Cum minți tu cu nerușinare, da? O să vadă toată țigănia, o să vadă toată lumea. Pe cum adică tu ești cu o româncă? Și ai de gând să o aduci și în Strehaia, acolo am zis că vrei să te combini cu Moculeasca, vrei să o aduci acolo în Strehaia, să te dai tu mare, că vezi, Doamne, sunt cu Mariana Moculescu, fosta soția al marelui compozitor Horia Moculescu, Horia Mortulescu, vrei să te dai mare? Băi, frate, vreau zic să-ți vezi de treaba ta, hai să fim băieți de băieți și să lăsăm miștourile astea și șmecherile astea deoparte. Așa e bine. Am respect față de tine, doar că am văzut în unele filmulețe că ai vorbit aiure la adresa mea. M-ai filmat, eu m-am făcut că nu știu. Acum ești șmecher, ai dat filmulețe, vezi, Doamne, cum căutam eu pe la tine prin cameră, pe la Anca, pe la Leo, prin toată casa. Păi eu știu curtea aia și casa aia pe de rost. Aia le făceam la mișto, că știam că ești pe urmele mele, că mă urmărești. M-am făcut că nu știu, am mers mai departe, văd că tu chiar ai dat filmulețe, că vezi, Doamne, acum sunt hoț, că am furat, nu știu ce. O să vedeți, bă, cum o să dispăreți toți din curtea mea, că rel poteca. Hai, de bani!